Acasă, în care un băiețel uitat de părinți trece printr-o serie de peripeții, ei bine, în Moldova a apărut o carte cu același titlu destinată copiilor ai căror părinți se află la muncă în străinătate. Cartea îi învață pe adolescenți cum să treacă peste durerea despărțirii și cum să-și poarte singuri de grijă. Tatiana Bușac este profesoară și dirigintă la liceul din satul Mereni. Jumătate din copiii din clasa ei au părinți plecați peste hotare. De aceea, discuțiile despre migrație Consiliul Național al Audiovizualului a sancționat cu somație publică postul ProTV, deoarece în cadrul știrilor difuzate pe parcursul zilei de 19 aprilie 2008 la ora 3:04 au fost prezentate informații nereale și neverificate în legătură cu un cult care considera că umanitatea nu este. Copiii pot găsi răspunsuri singuri. Elevii au primit la școală o carte despre migrația părinților scrisă special pentru ei. Aceasta a fost elaborată de Centrul de Informare și Documentare privind drepturile copiilor